Salut și bine am găsit la un episod de Grow a Garden. Bă, după cum puteți vedea, mi-a crescut astea și am zis că, tot fiind cu un nou update, hai să fac și un episod. Suntem aparent în event și vreau să văd ce se întâmplă. Avem aici multe plante pe care le-am mai organizat. Am stat să le strâng pentru a da acest upgrade, expand-ul ăsta de 1 miliard. Avem mai multe plante noi, am făcut asta aici de porumb. Avem Bincocu. Uh, Avem mult bambus. Deci toată area asta aici e plină numai de bambus. Am chestia asta mare, care aparent e o ciupercă. Mai am un beanstalk aici. Și am mult cocos. Dar nu la fel de mult ca ăsta, aparent. Am pus înapoi dragon fruit. Pentru că se băguisem. Deci am mai schimbat pe aici, după cum puteți vedea. Trebuie să le am în mână, mă, ca să le polinizeze sau ce pui mea. Da. Aha, deci trebuia să le am în mână. În morți și în familia, mă, așa. Avansăm în inventory. 2 milioane de cât? Interesant. Și acum hai să intrăm în bambus aici. Nu mai dați seed de bambus. Nu la poliția, no. Că n-am ce face cu ele. Să-mi dați seama că e gol sau cred că era polinizat. Așa, și acum hai să mergem acolo. Trebuie să mai văd dacă mai am. Oh, ia uite, mă. Să vedem ce fac eu acum. Mai miere. Stai că, mai greu, că nu vrea. Și le voi lua așa. Și voi merge aici. Cu aceste bambusuri polinizate. Tare. Și asta e că să le pun pe astea la favorite. Cum le dau la favorite? Așa, click dreapta. Ca să nu mi le vândă. Vom da sell repede. Am să mai inventory. Bam, 200 de milioane. Știam eu că e mult pe ăla. Da. Hai să vedem ce mai luăm de aici. Lucky Plant nu ne prea interesează. Pepper-urile astea. Ok. Cum iau eu asta de aici? Asta e întrebarea. Cum iau ciuperca asta? Așa. Oricum era o ciupercă gigantică aparent. Și acum hai să intrăm. Să luăm asta de aici. Să colectăm tot mango-ul. Mai dăm iar dată P. Și ce-mi dă e pitch. Așa, deci nu mai avem plante polinizate aparent. Acum că le avem mai încolo, să vedeți. Da, la ghi... Unde mi-e? Nu, stai mă, că am P-ul activat. Harvest tool-ul. Să luăm de aici și să luăm tot pitch-ul. Bun, și acum hai să intrăm aici. Să luăm apple-urile.
Dacă iau și corn în greșeală. Nu mai dați plante. Așa. Și acum mergem la asta aici și apăsăm P. Și acum trebuie să caut plantele polenizate. Da, nu. Și acum trebuie să căutăm plantele polenizate. Și cam atât. Le-am pus pe toate, nu? Bun, hai. Sell. Bun, cred că o să iau și eu acum câțiva bănuți. Gata, am făcut miliardul, mâncava și pula voastră din toate alea de acolo. Mamă, s-a dus dracu tot. Ce chiar arată acum asta, mă? Opa, avem asta așa. Decât 10. Dar oricum am mai multe plante. Așa. Să scoatem la favorit. Să scoatem la favorit. Să scoatem la favorit. Bun. Bun, și să vedem acum. I want to trade my honey. Flower seed pack. Nectar seed. Hive fruit seed. Honey sprinkler. Bee egg. Bee crate. Honeycomb. Cât e asta? Honeycomb. Deci are cosmetics. Și cam atâta. Cât ar fi un bee egg? Ar fi mult un bee egg de la, cred că. Așa că hai să mai continuăm să mai ne luăm de aici din plantele noastre favorite. Bun. Să mai vindem din recolta mea de corn. Gata aici. Să-mi iau și eu plantele mele ciudate. Dacă trebuie să iau toate majumurile de aici. Bun. Cu harvestul hai să luăm din asta. Să luăm și pe asta. Ce are, mă? S-a băguit de tot harvestul ăsta. Nu vreau să mă iau plantele în pula mea. Dar las că nu-i problemă. Mă chinuie puțin mai mult și ajung acolo în vârf. Și le-ai pe toate. Bun, și acum trebuie să folosim harvest-ul. Da, la alte acolo, upa. Ia uite. Hai că ne cresc plantele mai bune în momentul actual. Mă, ăsta ar bine stocuri de alea normale. Hai să-mi iau și de aici astea. Mă, un lag. Da, trebuie să le iau eu, aparent că s-a băguit harvestul. Așa. Oh, fuck. Bun. Coconut seed. Da, mă, tat. Așa, stai să... Mă, da. Ce pula mea s-a auzit cu aia? Hai, lasă-o, dragul de treabă, nu pot să mă urc la acolo. Gata, am toate plantele care le-am polinizate sau astea. Opa, merge să vindem tot, nu mă mai interesează. Hai să mai inventory, hai.
70 de milioane, bă, nu e puțin, dar nici mult. Ce avem mai avem pe aici? Watermelon, bun. Dăm cu a. Și bambuseed, nu mai cumpărăm bambuseed, mâncava și pula voastră că avem în pula mea o grămadă de bambus pe care trebuie să-l plantez în alta. Și mai am ceva de aici de luat? Deci am luat așa, am luat cacao, am luat tot. Bă, nu mai am nimic de luat, nu? Bun, dacă mai am nimic de luat. Intrăm aici frumos. Intrăm la seeds. Fără plumă. Intrăm la seeds. La watermelon. Unde? Bă, seeds nu. Watermelon seeds. Bun. Și plantăm așa. Îmi plantăm în linie. Bun. Dar uite aici, bă, uite plante pe acolo. Și acum hai să ne extindem și noi plotul. O să plantez și bambusul. Dar trebuie să ne extindem și noi plotul aparent. Hai. Și expand. Am înțeles, am înțeles. Stai. Nu înțelegem ce pui se întâmplă. Expand-ul că expand, dar ăsta a fost expand aparent, că ăsta e ultimul expand la 1 miliard. Asta e. Trebuie să, totuși să mutăm și noi de aici. Nu ca asta așa. Asta așa. Bun. Așa. Mai avem pe aici chestii aparent. Trofeiul de la eventul trecut. Cosmeticele. Și pe el o să pun televizorul, cred că. Mai fac și pe aici, mai bag și câteva cosmetice. Așa. Și cam atât, n-avem nevoie de tărță. Să abia. Hai să o împachetez. Celesti Berries. Asta aici l-am luat atunci, am mai țin minte că l-am luat. Cred că nu eram pe episod când le-am luat pe astea. Asta la fel. Bă, o să crească plantele astea mari. Și asta o să-mi placă cel mai mult. Am primit un coconut seed, ceea ce să-l plantez fix aceea. 2 coconut seed-uri, acum văd. Plantăm unul așa și unul așa. La seeds. Ce să băgăm pe shop? Mai nimic. Watermelon seara. Mai zi de watermelon sau ce? Garden. Watermelonii. Așa, bun. Le-am pus în pula mea în linie pe alea. Watermelon. Bun. Dragon fruit-ul a început să crească. Hai să folosim și watering can-ul ca să le facem și pe astea să crească. Să mergem să luăm și noi de acolo ce avem de luat. Deci coconaturile. Bun. Acum așteptăm să crească. Și să mergem să luăm și noi aceste, cum se numesc? Mam! Uite pe ăla acolo, bă, chestii. Bun, hai să luăm și noi seed pack-ul. Să vedem și noi ce poate să facă un seed pack, că na, avem 10 de astea. Ce poate să facă un seed pack? Uite, luăm 2. Bun. Ia. Și avem Foxglove. Ok, și cu Rose. Cred că asta e one time Rose-ul.
Și Foxglove, nici nu știu ce pui mie putea să fie asta. Azi plantăm aici fix lângă ăștia ca să putem să le vedem. Și cu Rose. Bun. În rest ce am putea mai face? Mai nimic. Îi băgăm 5 la asta, îi băgăm și la asta 5. Și gata. Stai puțin că Rose... se face o tufă de aia, mă. Și o să... Nu e one time, nu e one time. Rose nu e one time, se face o tufă de aia. Acum mi-am dat seama. Și ăsta ar trebui să... Nu știu, Foxglove gen să facă decât să iau floarea. Cum e la mentă. Uite, menta nici n-am luat-o, acum mi-am dat seama. Sau? Am luat-o, mă? Am luat, mă, și menta. Da, cum e la mentă. Așa o să fie și cu Foxglove, cred că. O să iau decât aia de acolo. Starfruit-urile mele pe unde mai sunt? Erau aici. Acum câteva timp. Le-am pus aici, lângă porum, da. Uite, Starfruit. Mă. Aha. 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 Bă, ce pula mea aia, bă? Bă, ce aia, bă? Ce? Bă, ce aia, bă? Acum mă uitam, pula mea, uite, știu cât mai de aia. Cam un nebunit de tot. Bă, ce să mai zic? Până la viitoare, eu am fost Daniel. Nu uitați de like, share, subscribe și ne mai vedem. Ciao!